Mine partea care mă interesează foarte mult e cățelul ăla. Da, am înțeles. Ideea e că, na. Așa că, ca să-ți faci o idee, parchetul m-a costat... stai. Nu este nicio problemă, oricum sunetul se scoate de pe... Da. Puteți să-mi spuneți. Ca să-ți faci o idee, parchetul m-a costat numai partea de renovat. Deci, rașchetat, dat cu paluc ce a mai făcut el așa, aproape 5.000 de lei.